Știi cum se nasc amintirile frumoase? Din clipe și locuri unice, unde orizontul ți se pare mai larg și plin de surprize. Unde trăiești momente de neuitat, simți gustul plăcut al vieții și întâlnești oameni extraordinari. Clipe care te înalță și nasc amintiri ce vor rămâne mereu în gând și în suflet. Sunt clipe și locuri simple, dar prețioase, care ne definesc ca oameni, care rămân în propriul album cu momente magice, pentru a fi depănate de fiecare dată când vrei să fugi înapoi în timp. Iar pentru amintirile care merită a fi celebrate din nou și din nou, am creat vinul. Descoperă-l și tu. Chateau Cojușna. Vin pentru clipe și locuri unice.